Acum am așteptat să vină toată șadra și cred că o să se bage noi, o să fie un accident mortal. Super mortal, doamnelor. Mai perverse. 55 5 0 2 1 0 2 1 5 5 5. Acesta a fost numărul meu și aș zicea fată care mă sună să câștige o întâlnire cu mine. Facă telefonul. Da, da. Sperăm să vină. Alo. Termină că. Așa, sperăm să vină un accident beton. Până atunci o să fac skateboarding. Mai tare. Sper că am filmat. Vine Petra! Ia. Vine! Nici să vin. Lasă că îmi bat, fac pariu când ajunge până în picioare așa o jos, ia-le. Ia-le, rup jos. Tu te-a dus, Sonia! Da! Hai, câmpu, hai! Suntem vii, doamnelor și domnilor. Încă unul! Am optat să-i mai pitic, nu lăsăm în pace. Doamnelor și domnilor, mai vine careva? Dead! Hai, Antonio, repede să blocăm intersecția. Deja am filmat 3 minute, 4 adică. Eu, sunt nebuni. Iar cum merg într-o parte. Nu știu, bă, că poate de bășesc. Pune Sonia acolo. Este! Ne filmavă? Da. Adra! Doamne! Sonia! Aia! Asta a fost beton! Super tare, fraților! Încă o dată! Încă un blocaj! Doamnelor și domnilor, blocaj aproape de 10 minute, cred că? Aia! Te filmezi și te bagi noi în măr. Ha, bă, bă! Bușire! Hai facem blocaj, ce faci tu? Da, bă, cum arunci, e faci? Ia! Ia! Adică nu... Stai, filmează. Ce fraier! Da, da. Ce zici? Uite luna. Da. Serios? Să vedem un... Ia, stai-mă. Haide, vine.
Nu! Da, e deci optică. Anton, dai mânușile că eu filmez mai mult. Dă mânușile. Ce dai pot? Bă, acum mergi, de dată cu astea și bază în ei. Și filmezi. Ia, toată. Jiu. Ia la cum are bisule? Cum are sare? Nu școală, pădure! Bine-te, mă, puli! În școala, doamnelor și domnilor! Du-te-i sărța copacul! Da, hai, mă, sună! Nu, lasă. Dă mânușile tale, Anton, că nu mai pot. Anton, nu pot suna. Ai văzut? Nu, hai să auzim. Bun, acum, haidem să vedem. Cum? Stai tu, poți să ne vezi ce unici. Ai, ce bine e mânuși. Nu mai pot de să aibă. Hai că vine. Filmez? Da. Ai de capul. Wow, ce distanță. Da, fă spectaculos ceva! Ia mai. Mine după aia! Spatele meu! De data asta o să-l filmăm pe el cu următoarea nume! În drum, bineînțeles. El, mă, Tania! Au, nu duce. Hai că oprește-o, Antonio, că avem ce face.